Mondly, cea mai cunoscută aplicație pentru a învăța limbile străine, a fost premiată de către Facebook ca fiind aplicația anului 2018, având peste 40 de milioane de descărcări în întreaga lume. Aceasta a fost fondată la sfârșitul anului 2013 de către doi absolvenți ai Universității Transilvania din Brașov, frații Alexandru și Tudor Iliescu. Mondly este o aplicație pentru învățarea limbilor străine care integrează tehnologii de recunoaștere vocală pentru a ajuta utilizatorii să învețe cât mai ușor. Împreună cu fratele meu, acum aproximativ 6 ani, eram foarte atrași de ce se întâmplă în piața de telefoane mobile, smartphone-uri, aplicații. Era un domeniu nou și foarte interesant. Așa că am început să ne jucăm, să creăm aplicații ca hobby. Am început să avem succes, așa că după mai puțin de un an ne-am decis că vrem să facem asta full-time. Am lăsat joburile și am început să creăm o echipă cu care am construit Mondly și astăzi suntem aici. Mondly a lansat prima aplicație de învățare a limbilor străine pe iTunes în luna mai 2014 și pe Google Play în luna iunie 2015. Un an mai târziu, în august 2016, a lansat primul chatbot de recunoaștere vocală atât pe iTunes cât și pe Google Play. Reprezentanții Mondly au donat Universității Transilvania 30 de calculatoare de ultimă generație Apple, ce au costat 40.000 de euro. Studenții au fost foarte încântați și nerăbdători să descopere noile cadouri. Laboratorul de astăzi își propune să vă acorde vouă informația la un nivel de bază. Pentru cei care nu știu și nu au mai lucrat cu Unity sau pentru cei care nu sunt neapărat pasionați de programare. Vom reuși să creăm, sper eu, un joc la sfârșitul acestui laborator, un nivel complet. Încă nu am mai lucrat cu ele și pare o tehnologie mai nouă decât cea cu care sunt obișnuit. O să-mi ia ceva timp să mă obișnuiesc, dar ai nevoie de tehnologie cât mai nouă ca să poată să rulezi cât mai multe chestii noi, ca să meargă cât mai repede. Și cu cât sunt calculatoare mai bune, cum sunt acestea, care probabil au costat destul de mult, cu atât poți să lucrezi mult mai repede și să dezvolți tehnologii mult mai noi. Nu am mai lucrat pe ele și îmi place foarte mult designul prima dată. Este o tehnologie nouă și majoritatea companiilor posedă aceeași tehnologie. Începând din anul 2017, Mondly pune la dispoziție cursuri în 33 de limbi diferite. Gradele de competență lingvistică disponibile sunt începător, intermediar și avansat.